Iisus Hristos este Dumnezeu care dă putere și astăzi Iisus Hristos există cu adevărat. Drag prieten, vreau să-ți vorbesc astăzi despre Iisus Hristos, care rezolvă orice problemă, care dă putere, vindică și astăzi, îți ridică sufletul tău din ghearele morții, îți binecuvântează familia ta, îți vindică copiii tăi, îți rezolvă orice problemă. Doar cere ajutorul lui Iisus Hristos. Dacă ai o problemă în viața ta și nimeni nu o poate rezolva, există un Dumnezeu care pretutinde pe acest pământ. El aș putea să-și întindă mâna sa să-ți rezolvă problema. Orice problemă care o ai în viața ta, cheamă-L pe Iisus Hristos și El va veni, te va binecuvânta, îți va rezolva orice problemă. Doar predă-ți sufletul tău în mâna lui Iisus Hristos. Vorbește cu Dumnezeu și spune: Doamne Iisuse Hristoase, sunt un păcătos, ai milă de mine, am probleme în viața mea și nu poate să mă ajute nimeni. Poate sunt oameni care au probleme tare mari în viața lor. De exemplu, au pierdut totul, au probleme în viața lor, copiii sunt bolnavi, poate n-au de muncă, n-au o bucată de pâine pe masă, în casa lor. Dumnezeu s-ar putea să-ți vină ajutor, frate și soră. Doar cere ajutorul lui Dumnezeu și vei vedea puterea lui Dumnezeu în viața ta. Vei vedea cum Dumnezeu își trimite pe robii săi. Duhul Sfânt îți va cuceri viața ta, îți va schimba viața ta și vei sluji lui Dumnezeu pe acest pământ. Vei fi plin de bucurie, pace, vei primi iertare în numele lui Iisus Hristos. Dumnezeu îți va da biruință, îți va pregăti un loc în împărăția lui Dumnezeu. Este tare frumos, îți dai seama să trăiești cu Dumnezeu în cer pentru o veșnicie, unde sunt tare multe ceruri, îngeri. Tot universul se închină înaintea lui Dumnezeu. Drag prieten, frate și soră, Dumnezeu există cu adevărat. Cheamă ajutorul lui Dumnezeu și Dumnezeu își va întinde mâna sa. Dumnezeu dorește ca să-i cerem ajutorul și Iisus Hristos îți va da biruință. Duhul Sfânt îți va cuceri viața ta, te va schimba înăuntrul tău, vei fi un copil binecuvântat al lui Dumnezeu. Aleluia! Iisus Hristos este Dumnezeu cel Sfânt, viu și adevărat, care vindică orice boală, care rezolvă orice problemă în ziua de azi, în numele lui Iisus Hristos. Ai milă, Doamne, Dumnezeule Tată, întinde-ți mâna, Doamne, pentru orice suflet care cere ajutorul Tău, dă putere, binecuvântează, rezolvă orice probleme. Ai milă de sufletele oamenilor care cer ajutorul Tău. Dumnezeu să aibă milă de noi toți, dragi prieteni. Iisus Hristos dă putere prin Duhul Său cel Sfânt. El te umple cu pacea sa, El îți dă biruință. Asta nu este o predică, frate și soră. Este un apel pentru tine, este un mesaj din partea lui Dumnezeu pentru ca tu să te bucuri de prezența lui Dumnezeu, să primești eliberare, pace în sufletul tău, să vezi cum Dumnezeu lucrează în inima ta. Doar cheamă-L pe Dumnezeu. Spune lui Dumnezeu, vorbește: Iisus Hristos, ai milă de mine, Doamne, sunt un păcătos înaintea Ta, Doamne, am făcut atâtea multe lucruri murdare, Doamne. Ai milă, iartă-mă, Doamne, curățește-mă, Doamne, spală-mă în sângele Tău cel Sfânt. Vorbește, Doamne, eu nu înțeleg nimic, Doamne, despre ce fel de religie se merg, unde se merg, la care biserică, Doamne Iisuse. Cucerește în viața, Doamne Iisuse, îndreaptă-mă, Doamne Iisuse. Ai milă de mine, Doamne Iisuse, și Dumnezeu te va îndrepta, drag prieten. În ziua de azi nu există, Doamne, Dumnezeule Sfânt. În ziua de azi Dumnezeu nu te trimite într-o religie sau secte sau lucruri de astea. Dumnezeu vrea să lucreze în inima ta, în familia ta. Și Dumnezeu îți va arăta calea cea îngustă, sfântă.
care merge spre cer, spre Dumnezeu. Tu trebuie să ai o relație nu cu oameni, nu cu păstorul, nu cu religia, cu Iisus Hristos, cu Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt. Dumnezeu nu te trimite într-o religie sau sectă. Dumnezeu vrea ca să lucreze cu tine. Dumnezeu vrea ca tu să-i fii prieten, să-L slujești pe Dumnezeu. Cere Duhul Sfânt lui Dumnezeu. Doamne, botează-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Ai milă, cucerește-mă. Atinge-te de inima mea. Iisus Hristos este Dumnezeu care dă eliberare și în ziua de azi. Orice ce problemă, drag prieten, frate și soră, nu are importanță ce fel de religie ești tu, unde mergi tu, ce fel de credință ai tu. Iisus Hristos să aibă milă de noi toți, frate și soră, să ne ținem de calea îngustă. Când citești Biblia, când ai o relație cu Dumnezeu, Dumnezeu îți va arăta calea cea îngustă, sfântă. Ca tu să fii un neprihănit, un om sfânt înaintea lui Dumnezeu, pentru că Iisus Hristos vrea să transforme viața ta, să facă din tine un sfânt. Chiar dacă ești prins de droguri, de păcate, stai pe pușcărie, ești pe drumuri, nu ai de muncă, ești bolnav, ai probleme pe pretutindeni, Dumnezeu te caută pe tine te caută și vrea ca să facă un sfânt din tine. Vrea ca să lucreze în viața ta, să te elibereze de droguri, de beție, de fumat, de alte lucruri murdare, de pornografie, de toate lucrurile spurcate a lui Satana care distrug viața omului în ziua de azi. Să-și arate calea lui cea sfântă și îngustă. Dumnezeu vrea să facă din tine un păcătos, un sfânt și un copil al lui Dumnezeu. De aceea, nu pierde această șansă, frate și soră. Aceasta nu este un predică, aceasta este un mesaj pentru tine, pentru că Dumnezeu te iubește. Dumnezeu și-a dat viața Lui pentru tine, pentru păcatele tale. O, Iisus Hristos, ai milă de noi toți. Îndreaptă-ți mâna, Doamne, binecuvântează-ne, Doamne Iisuse. Dă-ne putere să trăim o viață sfântă, Doamne Iisuse. Fie ca acest cuvânt să străpungă inimile oamenilor, ca oamenii să-și îndreaptă privirile spre Tine, să Te primească pe Tine ca pe Dumnezeu care mântuiește, care vindecă, care rezolvă orice probleme, care dă putere și binecuvântare. Iisus Hristos este Dumnezeu care are milă și în ziua de azi. Astăzi Dumnezeu va lucra pe acest pământ prin Duhul Său cel Sfânt. Astăzi Dumnezeu cheamă pe tine ca tu să slujești. Dumnezeu vrea să-ți dea, să te binecuvânteze cu Duhul Său cel Sfânt, să-ți arate calea Lui cea sfântă și îngustă. Vrea să facă din tine un mesager, un sfânt, un neprihănit, să fie o binecuvântare pentru alți oameni, ca prin tine, prin Duhul Său cel Sfânt, oamenii să primească pe Iisus Hristos și Dumnezeu să-și proslăvească numele Său. Aleluia, Doamne Dumnezeule Sfânt! Îți mulțumesc, Doamne, că și Tu ai milă de oameni, că și Tu și în ziua de azi eliberezi pe oameni, vindeci orice boală, îți întinzi mâinile, rezolvi orice problemă, eliberezi de puterea Satanei. În numele Lui Iisus Hristos, orice duh necurat să iasă afară în numele Lui Iisus Hristos. Sângele Lui Iisus Hristos are putere. Doamne Iisuse, ai milă, Doamne! Eliberează pe orice suflet care ascultă acest mesaj. Binecuvântează, umple cu Duhul Tău cel Sfânt și fă din acești oameni copiii ai Tăi, ca să fie neprihăniți, sfinți, să biruiască pe cel rău. Este o luptă spirituală, frate și soră, drag prieteni. Noi nu suntem oameni religioși. Mie nu-mi pasă de religie. Mie nu-mi pasă la ce tu adunare mergi, cum tu te numești. În ziua de azi,
nu mai are valoare lucrurile acestea. Drag prieten, în ziua de azi are valoare dacă tu ești un om sfânt, neprihănit și Dumnezeu vorbește cu tine, stai de vorbă cu Dumnezeu. Ești plin de Duhul Sfânt sau de Duhul Lumii. Te-a trimis Dumnezeu să te-a trimis păstorul. Dumnezeu caută oameni în ziua de azi prin care să lucreze prin Duhul Său cel Sfânt. Dumnezeu te caută pe tine. Dumnezeu vrea să facă din tine un sfânt, ca din inima ta să curgă izvoare de apă vie pentru cei care sunt legați de Satana în ziua de azi. Dumnezeu vrea ca să dea eliberare fiecărui, pentru că Dumnezeu are milă. Ai milă, Doamne Iisus Hristos, de noi toți. Dă-ne putere, binecuvântează-ne, Iisuse. Amin, amin, amin.